Da, unde e Andrei? Că văd că nu sunt Andrei. Cine? Andrei să facă cântările. Nu, Andrei? Nu, că să vine Andrei să facă cântările. Da. Ok, atunci ar fi simțiți. Ok, să nu discuți. Ok, bine. Face să te bine. Ok, face să te bine. Un scurt îndemn. În interior nu am vrut încă să stăteam. You might need to get closer together so you can grab the handle when they pass it. There you go. Everyone grab the sides of the casket, not the front. There you go. And then we'll walk up this way so you guys can turn this way towards me. Walk along the sides of this and place the casket on top. So just keep walking until we get to the end. Just go ahead and set it down. Perfect. Are we wanting me to open the casket at this time? Okay. Frați și surori, vrem să începem această după masă și rog pe fratele Victor să înalțe o rugăciune către Dumnezeu, ca Dumnezeu să binecuvinteze ziua aceasta, să mângâie familia îndoliată și numele Lui să fie glorificat și slăvit în toate. Fratele Victor se va ruga, iar noi îl vom susține cu toți în rugăciune. Amin. Domnul cerului și al pământului, astăzi noi toți suntem împreună adunați în acest loc, unde se petrece trupurile a oamenilor, unde se întorc în țărână, cum ai spus tu, că din țărână ești făcut, luat și în țărână te vei întoarce. Domnul nostru, te rugăm să ne binecuvintezi așa cum stăm noi, să binecuvintezi, Doamne, această adunare, să binecuvintezi această lucrare care se va face. Și, Doamne, ajută-ne ca noi foarte bine să ne gândim, ca să căpătăm o inimă înțeleaptă, ca să putem îți sluji și a te urma, Doamne, așa cum Tu învață cuvântul Tău, ca să mergem pe această cale și când am ajunge într-acest loc, Doamne, sufletul nostru să meargă acolo la Tine, unde ai pregătit Tu un loc pentru toți cei care Te urmează, slăvit să fie numele Tău. Doamne, rămâi cu noi și mai departe și binecuvintează-ne și ajută-ne și tot ce se va întâmpla, cuvântul care va fi vestit, cântările, tot să fie înspre slava numelui Tău, căci Tu ești un Dumnezeu sfânt și veșnic și numai Ție ți se cadă slavă, cinste și mulțumire, Tată, Fiu și Duh Sfânt. Amin. Dragii mei frați și surori, aș vrea ca în această zi să dau citire la câteva versete din Iov, din capitolul 19, începând cu versetul 25, versetul 26, versetul 27
Și cuvintele acestea, dragii mei frați și surori, să fie o mângâiere pentru fiecare dintre noi în această dupămasă. Așa cum s-a amintit așa de frumos aseară, să ne mângâiem unii pe alții cu cuvântul lui Dumnezeu. Cuvintele oamenilor au putere limitată, dar cuvântul lui Dumnezeu, frați și surori, poate să mângâie orice om în această zi. Iov spune așa de frumos la capitolul 19 cu versetul 25. Dar știu că răscumpărătorul meu este viu și că se va ridica la urmă pe pământ. Chiar dacă mi se va nimici pielea și chiar dacă nu voi mai avea carne, voi vedea totuși pe Dumnezeu. Îl voi binecuvânta, îl voi vedea și îmi va fi binevoitor. Ochii mei îl vor vedea și nu ai altuia. Sufletul meu tânjește de dorul acesta în lăuntrul meu. Amin. Pentru cei care aveți locuri, puteți să reocupați locurile. Dragii mei frați și surori, ne uităm la aceste versete și cuvântul lui Dumnezeu ne spune în foarte multe locuri căci viața pe pământul acesta este o viață scurtă și nu doar că este o viață scurtă, cuvântul lui Dumnezeu zice că este plină de durere, este plină de necazuri. Iov la capitolul 14 cu versetul 1 spune așa: omul născut din femeie are viața scurtă și plină de necazuri. Dragii mei frați și surori, Iov a rămas pe paginile Sfintelor Scripturi ca și un exemplu de urmat pentru fiecare dintre noi. Toți pe pământul acesta avem o viață scurtă și nu doar că este scurtă, este plină de necazuri. Psalmul 90 zice că omul se mândrește cu ce? Cu durere, cu trudă. Dar, dragii mei frați și surori, mă uit la omul acesta, Iov, și am văzut că el a fost numit fericit. Așa spune cuvântul lui Dumnezeu la Iacov. Zice acolo la capitolul 5, zice că voi numiți fericiți pe cei ce au răbdat. Îi numiți fericiți. Noi în această zi, frați și surori, pe sora Arâcu care a trecut din viața aceasta, știți cum o numim noi? O numim fericită, pentru că ea este cu Domnul nostru Iisus Hristos. Și spune acolo mai departe, zice că ați auzit că s-a vorbit despre răbdarea lui Iov și ați văzut ce sfârșit i-a dat Dumnezeu și cum Domnul a fost plin de îndurare și plin de milă față de el. Dragii mei frați și surori, Iov a putut să treacă prin încercările vieții acesteia, prin durerile acestea, datorită unor valori pe care el le-a avut în viața lui. Și spune cuvântul lui Dumnezeu așa de frumos la Iov, la capitolul 1, cu versetul 1, zice: era în țara Uț un om care se numea Iov. Și acum încep, dragii mei frați și surori, valorile și principiile în viața acestui om. Și pe primul loc în viața lui spune cuvântul lui Dumnezeu așa: omul acesta era fără prihană, era curat la suflet, el se temea de Dumnezeu și se abătea de la rău. Cea mai mare valoare pe care noi o putem avea în viața aceasta este frica noastră de Dumnezeu. Este abaterea de la rău, este curăția inimii noastre, dragii mei frați și surori. Aceasta trebuie să fie valoarea cea mai mare în viața fiecăruia. Și spune după aceea, zice, el avea 7 fii și 3 fete. După aceea, valoarea a doua a fost familia lui. Valoarea a treia spune că el avea oi, animale, era bogat, avea bani. Frați și surori, și aceasta este o valoare care ne-o dă Dumnezeu, o binecuvântare. Apoi zice că nimeni nu era ca și el. Zice, la cel mai cu vază dintre toți locuitorii pământului. Dar, dragii mei frați și surori, a venit o zi când familia i-a fost luată, banii i-a fost luați, poziția socială i-a fost luată. Dar știți ce nu i-a fost luat? Frica de Domnul, care a fost în lăuntrul inimii lui, curăția inimii lui, dragii mei frați și surori. Și dacă vrem să trecem biruitori din moartea aceasta, să trecem la viață, banii nu ne vor ajuta cu nimic. Familia în dreapta și stânga nu ne vor ajuta cu nimic. Poziția socială cu absolut nimic. Dar frica de Domnul, dragii mei frați și surori, este ceea
ce El a avut în inima Lui. Și fiecare dintre noi, dragii mei frați și surori, vrem să putem spune aceste cuvinte pe care le-a spus Iov. Dar eu știu căci răscumpărătorul meu este viu. Dragii mei frați și surori, îmi place așa de mult cum zice Iov. Este răscumpărătorul meu, al meu personal. Poate fi și răscumpărătorul tău și mă rog în această dimineață după masă ca să fie și răscumpărătorul tău. Dar El este răscumpărătorul meu personal. Și frați și surori, nu doar că este răscumpărătorul meu personal, spune cuvântul lui Dumnezeu că El este viu, slăvit și binecuvântat să fie numele Lui. Și nu doar că este viu, dar la sfârșit de viață zice că El se va ridica. El va fi ultimul care va sta în picioare și Domnul să ne binecuvinteze pe fiecare dintre noi, dragii mei frați și surori. Efeseni spune așa de frumos, în El avem răscumpărarea, prin sângele Lui iertarea păcatelor. La 1 Petru, la capitolul 1 zice că știm, dragii mei frați și surori, așa cum a știut Iov, zice, știu că răscumpărătorul meu este viu. Și noi în această dimineață știm, dragii mei frați și surori, că nu cu lucruri pieritoare am fost răscumpărați, ci am fost răscumpărați cu sângele Domnului nostru Iisus Hristos, slăvit să fie numele Lui. Isaia 47 zice, răscumpărătorul meu se cheamă Domnul oștirilor, Sfântul lui Israel. Frați și surori, avem un răscumpărător care este viu în vecii vecilor. Și noi, dragii mei frați și surori, toți care ne-am pus această nădejde în El, vom fi într-o zi împreună cu El. Îl vom vedea, dragii mei frați și surori. Așa spune la versetul 26 din Iov, capitolul 19. Chiar dacă mi se va nimici pielea și chiar dacă nu mai va avea carne, voi vedea totuși pe Dumnezeu. Dragii mei frați și surori, va veni o zi în care fiecare dintre noi îl vom vedea pe Dumnezeu. Chiar dacă murim de cancer, chiar dacă murim într-un accident, chiar dacă vom trece din locul acesta într-un mod în care am zice, băi, cum o trecut și ăsta? Aici cuvântul lui Dumnezeu zice, chiar dacă mi se va nimici pielea, chiar dacă nu voi mai avea carne, voi vedea totuși pe Dumnezeu. Psalmul 23 spune așa de frumos, chiar dacă ar fi să trec prin valea umbrei morții, nu mă tem de niciun rău, căci Tu ești cu mine. Cei 3 prieteni al lui Daniel, spunea împăratul, zice, să vă aruncați înaintea acestei statui și să vă închinați. Dacă nu, am să vă arunc într-un cuptor cu foc. Spunea acești 3 prieteni, zice, împărate, noi nici nu stăm de vorbă cu tine, nu trebuie să-ți dăm ție un răspuns. Dumnezeu ne poate scoate din acest cuptor. Și chiar dacă nu ne va scăpa, noi tot nu ne vom închina. Dragii mei frați și surori, să știți că va veni ziua când îl vom vedea pe Dumnezeu. Și la versetul 27, nu doar că îl vom vedea, spune că El ne va fi binevoitor. Îl voi vedea iarăși și El îmi va fi binevoitor. Ochii mei îl vor vedea și nu altuia. Sufletul meu tânjește de dorul acesta în lăuntrul meu. Dragii mei, pentru fiecare dintre noi va veni ziua când îl vom vedea pe Dumnezeu. Cuvântul lui Dumnezeu ne vorbește că orice ce genunchi se va pleca și orice ochi îl va vedea pe El. Știți care va fi diferența? Pentru unii El va fi binevoitor, pentru alții El nu va fi binevoitor. Spune la Daniel, la capitolul 12, cu versetul 2 și cu versetul 3, mulți din cei ce dorm în țărâna pământului se vor scula, unii pentru viață veșnică și alții pentru ocară și pentru rușine veșnică. Cei înțelepți vor străluci ca strălucirea cerului și cei ce vor învăța pe mulți să umble neprihănire vor străluci ca stelele în veac și în veci de veci. Frați și surori, cuvântul lui Dumnezeu spune că noi
care îl avem pe El ca și răscumpărător viu în viața noastră, îl vom vedea și vom străluci. Vom învia în împărăția cerurilor și vom străluci ca stelele. Știți de ce vom învia, știți de ce vom străluci, frați și surori? Cuvântul lui Dumnezeu ne vorbește la 1 Ioan la capitolul 3 și ne zice așa: preiubiților, acum suntem copii ai lui Dumnezeu și ce vom fi nu s-a arătat încă, dar știm că atunci când se va arăta El, vom fi ca El, pentru că îl vom vedea așa cum este. Ori și cine are această nădejde se curățește după cum El este curat. Dragii mei, vom străluci ca Domnul nostru Iisus Hristos, pentru că îl vom vedea așa cum spunea Iov, zice, ochiul meu îl va vedea și nu al altuia. El este răscumpărătorul meu, poate fi și răscumpărătorul tău în această zi, dar, dragii mei, să avem această nădejde, cum se menționa și aseară, nădejdea vie care nu înșeală. Și datoria noastră este, dacă avem această nădejde, dragii mei, frați și surori, să ne curățim inimile noastre, să ne pregătim, pentru că întâlnirea noastră cu Dumnezeu este inevitabilă. Fiecare dintre noi, dragii mei, frați și surori, ne vom întâlni într-o zi cu Dumnezeu. Și Domnul să ne binecuvinteze, dragii mei, pe fiecare dintre noi. Aș dori în continuare fratele Iosif Hozan să aibă un scurt îndemn, după fratele Iosif Hozan în loc și pe fratele Jean Micu să aibă un scurt îndemn pentru fiecare dintre noi și pentru familie, și după aceea vom cânta cu toții dintr-o cântare în comun. După cântarea aceasta în comun, îl rog pe fratele Petrică Robu să aibă un scurt mesaj și Domnul să ne binecuvinteze pe fiecare dintre noi. Deci fratele Hozan, după aceea fratele Jean Micu, vom cânta o cântare și după aceea fratele Petrică Robu ne va vorbi și Domnul să ne binecuvinteze. Amin. Pe lângă ceea ce s-a citit din Iov, aș vrea să mai dau citire din 1 Corinteni, din capitolul 15, câteva versete, iar câteva din 2 Corinteni, capitolul 5. 1 Corinteni 15, de la versetul 50, ne relatează Sfânta Scriptură: ce spun eu, fraților, este că nu poate carnea și sângele să moștenească împărăția lui Dumnezeu și că putrezirea nu poate moșteni neputrezirea. Iată, vă spun o taină: nu vom adormi toți, dar toți vom fi schimbați într-o clipă, într-o clipială din ochi. La cea din urmă trâmbiță, trâmbița va suna, morții vor învia nesupuși putrezirii și noi vom fi schimbați. Căci trebuie ca trupul acesta supus putrezirii să se îmbrace în neputrezire și trupul acesta muritor să se îmbrace în nemurire. Când trupul acesta supus putrezirii se va îmbrăca în neputrezire și trupul acesta muritor se va îmbrăca în nemurire, atunci se va împlini cuvântul care este scris: moartea a fost înghițită de biruință. Unde ți este biruința, moarte? Unde ți este bodul, moarte? Bodul morții este păcatul și puterea păcatului este legea. Dar mulțumiri fie aduse lui Dumnezeu care ne dă biruință prin Domnul nostru Iisus Hristos. De aceea, preiubiții mei frați, fiți tari, neclintiți, sporiți totdeauna în lucrul Domnului, că știți că osteneala voastră în Domnul nu este zadarnică. Mergem și în 2 Corinteni, la capitolul 5, și spune așa: știm în adevăr că dacă se desface casa părintească a cortului nostru trupesc, avem o clădire în cer de la Dumnezeu, o casă care nu este făcută de mână, ci este veșnică. Și gemem în cortul acesta, plin de dorința să ne îmbrăcăm peste el cu locașul nostru ceresc. Negreșit, dacă atunci când vom fi îmbrăcați, nu vom fi găsiți dezbrăcați de el. Chiar în cortul acesta, deci, gemem apăsați. Nu că dorim să fim dezbrăcați de trupul acesta, ci să fim îmbrăcați cu trupul celălalt peste acesta, pentru că ce este muritor în noi să fie înghițit de viață. Cel ce ne-a făcut pentru aceasta este Dumnezeu, care ne-a dat arvuna Duhului. Așadar, noi întotdeauna suntem plini de încredere,
că știm că dacă suntem acasă în trup, privegim departe de Domnul, pentru că umblăm prin credință, nu prin vedere. Dar suntem plini de încredere și ne place mult mai mult să părăsim trupul acesta ca să fim acasă la Domnul. De aceea ne și silim să fim plăcuți, fie că rămânem acasă, fie că suntem departe de casă. Căci toți trebuie să ne înfățișăm înaintea scaunului de judecată a lui Hristos, pentru ca fiecare să-și primească răsplata după binele sau răul pe care îl va fi făcut când trăia în trup. Amin. Stimată familie îndoliată, stimată asistență, eu cu cuvintele mele nu o să fiu în stare să vă mângâi, dar aș vrea ca Duhul lui Dumnezeu, Duhul Sfânt să vă mângâie și această durere care o aveți, El să vă lucreze la inimă și să vă dea mângâierea. S-a citit frumos și în Iov, unde spunea Iov, și vreau să menționez, spunea așa: dar știu că răscumpărătorul meu este viu. Avem un răscumpărător viu. Îl voi vedea și va fi binevoitor. Ochii mei îl vor vedea și nu altuia. Sufletul meu tânjește de dorul acesta înăuntru meu. Vedem deci Iov, un om al nădejdei. Era în situația pe care bine o cunoaștem cu toții, într-o suferință enormă. Se aștepta ca să treacă din viața aceasta, dar încredințarea lui în Dumnezeu, credința lui în Dumnezeu a rămas. Și el a zis: știu căci îl voi vedea pe Dumnezeu, chiar dacă ar fi fost să moară. Și așa este, pentru că sora a murit cu nădejdea căci se va întâlni cu dumneavoastră odată acolo în cer. Și aș vrea ca Domnul să facă lucrul acesta. Este acea frumoasă cântare care spune: la revedere, frați și surori. Și eu mă gândesc când sora s-a așteptat să plece la Domnul, cu această nădejde a rămas că se va reîntâlni și vă veți reîntâlni cu ea acolo sus, pe plaiurile cerului. Domnul să vă ajute la aceasta. Viața nu se termină aici la mormânt, precum cred unii, pentru că am observat și poate ați observat trecând prin cimitire așa cum este acesta, pe unele plăcuțe sunt acele inscripții. Unii spuneau: aici se odihnește pe veci persoana X sau Y. Dar oare acesta este locul de odihnă pe veci aici în pământ? Nu, pentru că la Evrei, la capitolul 9, cu versetul 27 spune: și după cum oamenilor le este rânduit să moară o singură dată, iar după aceea vine judecata. Există o judecată. Viața nu se termină aici, în pământul acesta. Viața adevărată continuă după moarte. Întrebarea se pune: cum am trăit noi viața pe pământul acesta? La Ioan, la capitolul 5, versetul 24, ne relatează: adevărat, adevărat vă spun, că cine ascultă cuvintele mele și crede în Cel ce m-a trimis, are viața veșnică și nu vine la judecată, ci a trecut din moarte la viață. Deci iată că există o posibilitate ca să trecem din moarte la viață. Și aceasta atunci când omul își dedică viața lui Dumnezeu, când își predă viața lui Hristos și când îl proclamă pe Hristos Domn și Mântuitor al sufletului. Atunci el devine o făptură nouă. Cum stă scris la 2 Corinteni 5:17, căci dacă este cineva în Hristos, este o făptură nouă. Cele vechi s-au dus, iată că toate lucrurile s-au făcut noi. Sora a mers cu această nădejde și spune așa de frumos în Apocalipsa, la capitolul 14, versetul 13: și am auzit un glas din cer care zice: scrie, ferici acum încolo de morții care mor în Domnul. Da, zice Duhul, ei se vor odihni de ostenelile lor, căci faptele lor îi urmează. Sora Anastasia
a fost o persoană care și-a predat viața lui Hristos, care l-a urmat pe Hristos, care a făcut fapte vrednice de pocăință, care a făcut fapte așa cum ne cere Scriptura și aceste fapte o urmează. Ne vom prezenta în fața scaunului al lui Hristos de judecată, unde fiecare va primi răsplătirile. Și în Ioan, capitolul 16, pentru un îndemn pentru familie, pentru cei dragi care ați îndrăgit-o pe sora Anastasia, spune așa: tot așa și voi, acum sunteți plini de întristare, dar eu vă voi vedea iarăși, inima vi se va bucura și nimeni nu va răpi bucuria voastră. Domnul să vă binecuvinteze prin această încercare grea prin care treceți și să vă dea biruință. Amin. Glorie lui Dumnezeu. De la Dumnezeu primim binecuvântările și de la Dumnezeu primim toate lucrurile. Și aș dori să privim câteva momente la un om al lui Dumnezeu, la Avram, care e părintele credinței, care a trecut printr-o situație similară cu aceasta. În Genesa 23 spune: viața Sarei a fost de 127 de ani, aceștia au fost anii vieții Sarei. Sara a murit la Chiriat de Arba, adică Hebron, în țara Canaan. Avram a venit să jelească pe Sara și să o plângă. Avram s-a sculat apoi dinaintea moartei sale și a vorbit fiilor lui Het: eu sunt străin și venetic printre voi. Dați-mi un ogor ca loc de îngropare la voi, ca să-mi îngrop moarta și să o ridic dinaintea mea. Vedeți, suntem într-un loc unde țărâna se coboară în țărână. Și lucrul ăsta nu-i de acum. Avram, care a fost un om neprihănit, un om al credinței, a trecut prin aceleași încercări prin care fratele Arâcu a trecut cu familia lui. Și dacă ar fi fratele Arâcu să-și aducă aminte viețile și clipele petrecute împreună cu sora, prin câte greutăți au trecut acolo în țară, cum s-a născut primul copil, cum au apărut copiii rând pe rând, problemele care le-au avut, rugăciunilor lor înaintea lui Dumnezeu, toate Dumnezeu a rânduit o zi ca să aducă binecuvântări, așa cum o rânduit și pentru Avram. Și fratele și familia lor au ajuns aici datorită harului lui Dumnezeu, a dragostei lui Dumnezeu și a bunătății lui Dumnezeu. Dar vedeți, așa este viața. Ajungem la un moment dat când ne despărțim de tot ce ne-a fost drag. Copiii privesc cu inimile îndurerate o mamă care nu ne mai poate da sfaturi, o mamă care o îngrijit, care o spălat, care o hrănit, care o umblat după ei. Privesc pentru că e tăcere. Despărțirea produce răni și durere. Aceeași durere o avut și Avram, aceeași durere au avut și Isaac și aceeași durere o avem și noi când trecem prin probleme de genul acesta. Ceea ce m-a impresionat mult, Avram s-a dus la fiii lui Het și a spus: dați-mi un loc de mormântare pentru soția mea. Au cerut un loc de mormântare. Aici suntem într-un loc asemănător. Noi nu suntem aici la peștera Macbela care o primit-o Avram. Suntem aici într-un cimitir. Și știm că aici țărâna se depune pentru o vreme. Dar încă un lucru foarte important care m-a mișcat din viața lui Avram, știți care a fost? A spus: eu sunt venetic aici, eu sunt trecător aici.
Și aceasta este o realitate nu numai pentru mine sau pentru dumneavoastră, pentru noi toți. Viața aceasta este trecătoare și pe pământul acesta noi am venit. Unii au venit din Ucraina, din Moldova, din România, toți am venit pe pământul ăsta și aici Dumnezeu ne-a binecuvântat și aici Dumnezeu ne-a purtat de grijă și am ajuns la vremea când va trebui să ne despărțim, când trebuie, la fel ca și Avram, să spunem și noi, eu sunt străin venetic. Aceasta este o realitate, suntem străini și călători. Și o cântare de-a noastră are versurile așa de frumoase și spune: străin, pribeag și călător sunt eu pe acest pământ, călătorind cu un singur dor, să ajung în cerul sfânt. Împărăția ta, o Doamne, o doresc și cât aș vrea să ajung în ea, acolo să trăiesc. O imagine a speranței noastre, la 1 Tesaloniceni, cuvântul lui Dumnezeu ne spune: însuși Domnul, cu un strigăt, cu glasul unui arhanghel și cu trâmbița lui Dumnezeu se va coborî din cer și întâi vor învia cei morți în Hristos, apoi noi cei vii, care vom fi rămași, vom fi răpiți toți împreună cu El în nori, ca să întâmpinăm pe Domnul în văzduh. Și astfel, pentru totdeauna va fi cu Domnul. Mângâiați-vă doar unii pe alții cu cuvintele acestea. Amin. Ia haideți să încântăm cântarea aceasta, dragii mei frați și sorori, și după cântarea în comun rog pe fratele Petrică să vină să ne aducă un cuvânt și Domnul să ne binecuvinteze pe toți. Vom vedea toți pe mirele, dar chiar în curând. Vom vedea toți pe regele, dar chiar în curând. Vom vedea toți pe regele. Aleluia, aleluia, pe regele vom vedea. Lacrimi nu vor fi, lacrimi nu vor fi, vom vedea toți pe regele. Lacrimi nu vor fi, vom vedea toți pe regele. Aleluia, aleluia, pe regele vom vedea. Moarte nu va fi, vom vedea toți pe regele. Moarte nu va fi, vom vedea toți pe regele. Moarte nu va fi, vom vedea toți pe regele. Aleluia, aleluia, pe regele vom vedea. Aș dori să citesc câteva versete care ne vor sluji ca și încurajare în dimineața aceasta. Cuvânt pe care îl citesc din 1 Tesaloniceni, capitolul 4, cred că e un pasaj foarte bine cunoscut de noi toți. De la versetul 13 în jos, cuvântul Domnului, prin Apostolul Pavel, spunea: nu voim, fraților, să fiți în necunoștință despre cei ce au adormit, ca să nu vă întristați ca ceilalți care n-au nădejde. Căci dacă credem că Iisus a murit și a înviat, credem și că Dumnezeu va aduce înapoi împreună cu Iisus pe cei ce au adormit în El. Iată în adevăr ce vă spuneam prin cuvântul Domnului: noi cei vii, care vom rămâne până la venirea Domnului, nu vom lua înainte celor adormiți. Căci însuși Domnul, cu un strigăt, cu glasul unui arhanghel și cu trâmbița lui Dumnezeu, se va coborî din cer și întâi vor învia cei morți în Hristos. Apoi noi cei vii care vom fi rămas, vom fi răpiți toți împreună cu ei în nori, ca să întâmpinăm pe Domnul în văzduh și astfel
vom fi totdeauna cu Domnul. Mângâiați-vă, dar unii pe alții cu aceste cuvinte. Stimată familia Dolează, familia Râpu, Tasmale, Culea, ceilalți, mă rog, ca Dumnezeu oricărei mângâiere, să vă mângâie inimile și să vă binecuvânteze și să vă încurajeze în aceste momente grele și dificile din viața dumneavoastră. Cuvântul lui Dumnezeu este Cel care poate să ne încurajeze în momente ca acestea. Noi, ca și oameni, suntem prea săraci și vocabularul nostru parcă nu ne ajunge cuvinte ca să ne exprimăm și să vă putem încuraja, dar mă rog ca Dumnezeu să fie Cel care vă încurajează în dimineața aceasta. Înțeleptul Solomon spunea în capitolul 7 cu versetul 1: mai bine este un nume decât unul de lemn, un nume bun decât unul de lemn nerositor, mai bine ziua morții decât ziua nașterii. Și am stat și m-am întrebat, dar de ce? Pentru că ziua morții, de fapt, marchează începutul unei vieți mult mai bune cu Dumnezeu. Și sora noastră, Anastasia, este cu Dumnezeu acum. Psalmistul spunea în Psalmul 139, cu versetul 16, că nu mergem cu nicio secundă mai repede decât Dumnezeu ne-a rânduit. Spune că înainte să ne naștem, toate zilele ne-au fost rânduite mai dinainte ca să fi trăit vreuna din ele. De aceea, dragii mei, care este nădejdea noastră ca și creștini? Uitați-vă, Apostolul Pavel scrie aici o încurajare pentru cei din Tesalonic, pentru că creștinii de atunci treceau prin persecuții. Foarte mulți erau omorâți, dați la fiare, la animale. Foarte mulți erau persecutați. Foarte mulți erau prin persecuții când li se confisca toate averile, tot ce aveau, pentru credința lor în Dumnezeu. Și foarte mulți se întristau pentru aceasta și spuneau, ce va fi cu ei? Se duc toți, pierd toți. Ce se întâmplă? Și Apostolul Pavel vine cu o încurajare și spune, dragii mei, nu voim, fraților, ca să fiți în necunoștință despre cei ce au dormit, ca să nu vă întristați ca și cine? Ca și ceilalți oameni, care nu au nădejde. Și el spune, nădejdea noastră este într-o viață după moarte. Apostolul Pavel spunea în 1 Corinteni, capitolul 15, versetul 19, dacă ne-am pus nădejdea doar pentru viața aceasta, suntem cei mai nenorociți dintre toți oamenii. Dar gloria lui Dumnezeu, căci El l-a înviat pe Hristos din morți și ne-a dat o nădejde vie, pentru că într-o bună zi și noi vom învia ca și Domnul Iisus Hristos și vom fi acolo cu toții împreună. De aceea, în primul rând, Apostolul Pavel îi îndeamnă și le spune că această nădejde a creștinului este o nădejde într-o viață după moarte. Apoi, o nădejde că va fi o înviere a morților. Uitați-vă în Faptele Apostolilor, în capitolul 24, dacă ne uităm acolo, spune că Apostolul Pavel, când se apără în fața lui Felix, acolo spune, și am în Dumnezeu nădejdea aceasta pe care o au și ei înșiși, că va fi o înviere a celor drepți și a celor nedrepți. Că vrem, că nu vrem. Aceasta este nădejdea noastră. Apoi avem nădejde și Apostolul Pavel spune aici că vom avea milă la judecată. Nu aș vrea să citesc pasajul, dar fratele Iosif l-a amintit din Evrei, capitolul 9, versetul 27 și 28, unde cuvântul Domnului spune că vom avea milă la judecată și acolo Dumnezeu se va îndura de cei care sunt ai Lui. Apostolul Pavel iarăși spune că nădejdea noastră este la o moștenire nestricăcioasă și o moștenire în ceruri. Prin Tit, dacă citim acolo în capitolul 3, cuvântul Domnului spune, aș dori ca să citesc acest verset în 3:7, cuvântul Domnului spune, căci harul lui Dumnezeu care aduce mântuire pentru toți oamenii a fost arătat și ne învață să rupem cu păgânitatea și cu poftele lumești și să trăim în veacul de acum cu cumpătare, dreptate și evlavie, așteptând fericita noastră nădejde și arătarea slavei marelui nostru
Dumnezeu și Mântuitor Iisus Hristos. Aș dori ca bunul Dumnezeu să ne ajute și să ne întărească și să ne dăm seama că viața aceasta este trecătoare. Noi cei care suntem aici, să ne dăm seama că într-o bună zi Dumnezeu ne va chema și pe noi acasă. Dar depinde cum ne trăim viața noastră. Știu că sora Anastasia și cuvântul Domnului spune în 1 Timotei, capitolul 2, cu versetul 15, totuși femeia va fi, acolo spune în română, mântuită prin nașterea de fii, dacă fiii stăruiesc în credință, în sfințenie și în dragoste. Cuvântul prin mântuită înseamnă răsplătită. Și eu sunt sigur că sora Anastasia va fi răsplătită de Mântuitorul, pentru că fiii ei sunt în credință, sunt în dragoste, sunt în sfințenie. Aceasta este o mare bucurie. Eu personal le-am cunoscut și pe copiii ei i-am cunoscut încă din țară. Știu că a fost o mamă și fratele i-a crescut copiii în frică și în temere de Domnul. Tot timpul mai veneau și pe la noi în vizită. Aveam concursuri biblice, știau Biblia foarte bine. O familie care și-a crescut copiii în frică și în temere de Domnul și eu știu că Dumnezeu știe să răsplătească lucrul acesta. Și în ultimul rând, cuvântul Domnului spune prin Apostolul Pavel că este o nădejde că vom fi totdeauna cu Dumnezeu. Așa încheia și de aceea spunea acolo, mângâiați-vă dar unii pe alții cu aceste cuvinte. Cu care cuvinte? Că noi ca și credincioși, cei care suntem al lui Dumnezeu într-o bună zi, vom fi cu Mântuitorul nostru pentru totdeauna. Nimic nu ne va despărți de El. De aceea, bunul Dumnezeu să ne binecuvinteze și mă rog încă o dată ca Tatăl oricărei mângâieri să vă mângâie inimile tuturor și această lipsă și acest gol pe care îl simțiți acum în inimile noastre, în inimile dumneavoastră, Dumnezeu să-l umple și Dumnezeu să vă binecuvinteze. Amin. Frați și surori, spunea fratele Petrică, citea de acolo din Eclesiastul, din capitolul 7, unde zice că mai mult face ziua morții decât ziua nașterii. În Eclesiastul, în capitolul 4, Solomon spune următoarele cuvinte, am găsit, spunea el, că morții care au murit mai înainte sunt mai fericiți decât cei vii care sunt încă în viață. Dragii mei frați și surori, sora Arăcu este mult mai fericită decât fiecare dintre noi în această zi, pentru că ea se află cu Mântuitorul ei. Dar într-o zi, fiecare dintre noi, dragii mei frați și surori, așa cum am citit, îl vom vedea față în față, ochii noștri vor vedea și vom fi și noi fericiți împreună cu Domnul nostru Iisus Hristos și împreună cu cei dragi ai noștri și Domnul să ne binecuvinteze pe fiecare. Amin. Aș vrea acum să ne ridicăm cu toți în picioare. Aș vrea să vă mulțumesc, dragii mei frați și surori, din partea fratelui Pavel și din partea familiei Arăcu, pentru dragostea și pentru căldura care ați arătat-o, suportul familiei. Aș vrea doar să vă amintesc că la încheierea acestui serviciu de îngropare vom avea o masă la biserica din Vancouver, Philadelphia, pentru toți cei care puteți să veniți. Spunea familia, este o invitație pentru toți care suntem în locul acesta. Și Domnul să ne binecuvinteze, dragii mei frați, pe fiecare. Acum rog pe fratele Șomlea să înalți o rugăciune către Dumnezeu și după aceea ne vom depărta din locul acesta și Domnul să fie cu noi toți. Amin. Stăpâne Tată, se cade ca la încheierea acestei slujbe să venim cu mulțumire înaintea Ta, Doamne. Amin. Pentru că suntem trecători, suntem călători pe pământul acesta și în ziua de astăzi, Doamne, ne gândim și noi mai adânc la viața noastră, la pribegia noastră, la sfârșitul alergării noastre. Și veniți să-ți mulțumim, Doamne, de cuvântul care a fost pus înaintea noastră astăzi, ieri, Doamne, cu ocazia plecării dintre noi a sorei noastre, Anastasia. Doamne, îți mulțumesc că și cuvântul Tău ne aduce mângâiere și viață veșnică, Doamne. Orice altceva pe pământul acesta nu ne aduce mântuire decât cuvântul Tău, Doamne. De aceea mă rog în această zi, binecuvintează, Doamne, familia întreagă, Doamne.
În mod special mă rog pentru fratele Pavel, Tu să-l întărești, să-l ocrotești, Doamne. Să-i fii, Doamne, ajutor și călăuză pe pământul acesta și cu dorința pe care, Doamne, cred că o are în inima lui și în familia lui, Doamne, să fie odată în împărăția Ta glorioasă cu cea care, Doamne, a iubit-o, soția lui. Îți binecuvântăm numele Tău, Doamne, și ne încredințăm în brațul Tău binecuvântat mai departe. Mă rog, Doamne, pentru biserica întreagă, Dumnezeule, Tu să ne cercetezi inimile noastre, să punem la inimă cuvântul Tău, Doamne, și să putem să ne trăim viața aceasta pe pământul acesta cum Ție îți place. Pentru toate, Tată, ne închinăm și îți mulțumim, până în veci de veci. Amin. Frați și surori, pentru cei care vreți să rămâneți, să vă luați la revedere de la sorare, că putem să mai rămânem. Iar acum harul, pacea și binecuvântarea lui Dumnezeu să fie cu noi toți. Amin.
Auzi, Cristi, fă-ne un așa, din partea sau nu știu ce. Că nu ne-a făcut, toți ne intrăm în cap. Deci cum nu aici? Может, Dar nu aici, adică trece în aici.
ne retragem toți. Same people? Yeah. Okay, guys, you gotta load them. If you'd like to. Yeah, yeah. They're all low. Pe fanul partea asta, nu trebuie pe fanul. When you go down, watch your hand on here. So it could go out higher. It'll be. Ok, fraților, hai să ne întâlnim la biserică. Lăsăm pe ei să facă treaba.
De ce? Dar ce zice ea, Strachimul? How long do you think? Another 20 minutes or so? Yeah, I would say for everything to be done. Yeah, we're gonna stay. Okay. I'll stay. We'll have them put the flowers on top. We'll just come tomorrow and we'll do some pictures. Okay. Nu stăm tristi, o să fie 20 minute, jumătate de oră. Stai, deci tot în legătură. We'll see there. Mai mult de jumătate sunt plecați. Ok, eu stau să bun. Are you staying? Yeah. Okay. Are you using this career? Well, thank you for doing that.
Okay. I think I'll be okay. I'm sure you will, but just in case. All right.